Invităm compania RegPac Biopharma Consulting SRL să urce pe scenă pentru a primi diploma și trofeul aferente locului 3 la categoria Cercetare-Dezvoltare în alte științe naturale și inginerie. Încă din anul 2008, firma oferă consultanță pe plan intern și internațional în domeniul reglementărilor locale, farmacovigilenței, asigurării calității și cerințelor GMP pentru producătorii din sectorul biofarma și pentru producătorii de dispozitive medicale, cosmetice și de suplimente alimentare. Sprijină companiile din întreaga lume să înțeleagă ce au nevoie astăzi și, la fel de important, de ce vor avea nevoie mâine pentru a avea un produs de succes pe piață. Potrivit reprezentanților RegPac, membrii echipei acționează ca parteneri de servicii, nu ca furnizori de servicii. Felicitări!